că nu e viață fără pată. Și sâmbetul ei plin de fericire. Ea a mimat și când era de bine. 21 de ani, 58 și plin de bani. La început parcă totul era bine, când tu plimbai de cono-conuță străine. Până când să-și vândă tinerețea, pentru amintiri cumpărate din Veneția. Acum înțeles, e o greșeală, să-ți găsești fericirea într-o țoală. Sigur tu n-ai cum să știi, că banii nu cumpără inimi și...